Bun, salut tuturor, bine v-am regăsit la un episod. Astăzi vreau să vă prezint un server, se numește Zombiecraft PvP. Îl vedem aici, aveți și IP-ul, îl vedeți chiar acum, play.zombiecraftpvp.de și portul este cel normal. Hai să intrăm pe server. Așa. Respawnă prima oară, am făcut eu și niște parcur aici. Și hai să-l prezentăm așa. Prima oară avem aici la spawn Swarp și trebuie să apăsăm pe semnul ăla ca să ne ducă. Este un parcur așa aici. Ia, hai să vedem dacă reușim să-l facem. Oh my god, asta e grea. Uite, checkpoint. Super. Așa. Haide. Aici văd că mai sunt și creeperi. Ca pe orice server de altfel și iar am căzut. Oricum nu stau eu să fac acum parcur aici, dar am vrut să vă arăt. Hai să scriem /hub. Să ne ducă la hub. Da, și aici este unde spawnezi prima oară și apoi avem așa în părți. Prima oară nu servers. Tap to join servers aici dugotează și game lobby 1, game lobby 2 și multe lobby-uri. Vedeți aici până la 7. Aici avem Sky PvP, este singurul server cu Sky PvP și vă asigur eu că e foarte tare. Și aici Zombiecraft Community Server. Deci este Community Server acolo. Și hai să intrăm puțin la Sky PvP. Dacă mă bagă, bagi, rog. Nu vrei. Hai că intrăm iar. What the fuck? Nu face de astea server. Așa. Hai să mai încercăm o dată, dar nu știu ce are de nu merge, că până acum merge. Chiar mai înainte să filmez mergea. Uite că merge. Dar nu știu ce se întâmplă. Că nu se încarcă. Fuck it, Minecraft. What? Se încarcă rău. Mai cam e netul sau ce? Nu știu. Chiar nu știu. N-am idee. Intrați voi pe server. Sigur vă va merge, nu știu ce are acum, dar ați văzut și IP-ul. Pe server mai este și Ultra PvP, adică ești acolo, îți cumperi iteme, ai bani, îți cumperi iteme și te bagi la bătaie cu ceilalți și le iei itemele, pierzi iteme și de asta. Chiar m-am jucat și eu foarte mult pe serverul ăsta și Sky PvP cât am jucat cu zic. Uite cum am băgat. Dar netul meu, deci asta nu e de la server, sigur e de la netul meu. Pentru că asta deja am avut probleme cu net. Aici aveți un jambus foarte mare și sunt multe chestii aici. De exemplu, dacă mănânci un măr, vei primi 3 bări de viață sau bari, nu știu, 3 bări de viață. Sau dacă mănânci un cartof, dacă mănânci un morcov, primești speed când ești în arena de PvP, dar vă las pe voi să descoperiți. Hai să scriem iar /hub. Și da. Uite că netul meu face figuri. Ia, cred că dacă intru iar poate e mai bine. Așa. Vedeți că nu e lag, uitați-l pe ăla cum merge. Da, nu e lag sau genul. Nu stau acum să vă arăt orice colț al serverului. Aici un parcurs. Acum avem free build, new free build.
Asta n-am văzut nici eu ce este, m-am jucat doar Skyblock și Ultra PvP, nu știu ce este. Dar văd că netul meu e foarte bun. Așa. Dar da, ați văzut IP-ul la început și vă las pe voi să mai vedeți și cam asta a fost episodul. Și dacă vreți să vă mai arăt așa din când în când servere, nu știu, apăsați și voi butonul de like și scrieți în comentarii. Și stați că aș vrea să vă mai arăt ceva. Uite aici și te duci la Ultra PvP. Dar tot aici la New Servers, unde sunt multe lobby-uri, de exemplu, hai să intrăm pe lobby 3. Uitați. Deci aici este cu totul la spawn, dar nu știu, minigamerile n-am jucat aici. Cred că tot așa Ultra PvP și altele. Uite, PvP. Așa. Acolo văd că e o statuie de un zombie. Bine știu că era că încă nu mi se încarcă mie. Acolo în chest, mai multe minigamuri. Deci da, ați văzut IP-ul, puteți intra și voi pe server. Da, mi-a dat cărți mai greu. Deci și v-am zis, scrieți în comentarii dacă mai vreți din astea prezentări de la server. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!